O, Doamne, Tată, Te laud, Te ador, Te slăvesc și Îți mulțumesc că ești Domn, Dumnezeu, Stăpân și Creator. Glorie Ție, că ai creat aceste locuri așa de frumoase, că ai creat stelea căror număr nu pot fi numărat, că ne-ai creat și pe noi ca și coroana creațiunii Ta, că toate le ții prin puterea și înțelepciunea Ta. Glorie Ție, Te lăudăm, Te slăvim și Îți mulțumim pentru tot ceea ce ești Tu și tot ceea ce ai făcut și faci pentru noi. Și tot ceea ce suntem, suntem prin Tine. Și tot ceea ce avem, avem datorită Ție. De aceea Te lăudăm, Te slăvim și Îți mulțumim că Tu meriți toată slava, gloria și cinstea până ziua când vom sta în părtășie cu Tine, acolo sus în ceruri și alături de cele patru făpturi vii, cei 24 de bătrâni. Și îngerii din ceruri îți vom da laudă și slavă numelui Tău sfânt, că Tu meriți toată slava, gloria, cinstea și închinarea. Te laud, Te ador, Te slăvesc și Îți mulțumesc pentru Domnul Iisus Hristos. Vrednic ești Tu, Doamne, de slavă, de glorie, de cinste, de închinare, care ai răscumpărat oameni în orice limbă, în orice seminție, în orice popor. Îți mulțumim, O, Doamne, că în planul Tău de mântuire ne-ai cuprins și pe noi. Îți mulțumesc că în planul Tău de mântuire m-ai cuprins și pe mine, un păcătos. Te rog, iartă-mi toate păcatele, curățește-mă prin sânge sfânt, curs pe crucea din Golgota și ajută-mă, Doamne, să nu mai păcătesc, să nu mai întristez fața Ta și să trăiesc o viață de biruință cu Tine și prin Tine în lupta spirituală. O, Doamne Iisuse Hristoase, vină în viața mea, fii Tu Domn, Stăpân, Mântuitor, O, Doamne. Schimbă tot ce este de schimbat în viața mea. Și ajută-mă să cresc în asemănarea cu Tine, să fiu blând și smerit cu inima ca Tine, să iubesc cum ai iubit Tu, să iert cum ai iertat Tu, să mă dăruiesc semnilor cum Te-ai dăruit Tu, să trăiesc o viață de curățenie, de sfințenie spre slava Ta, sub călăuzirea Duhului Tău Sfânt. Te laud, Te ador, Te slăvesc și Îți mulțumesc pentru Duhul Tău Sfânt. O, Duh prea sfânt, Duh de viață dătător, Dumnezeu din Dumnezeu adevărat, Îți mulțumesc pentru iluminarea minții mele, să înțeleg cuvântul Tău, îți mulțumesc pentru călăuzirea vieții mele, îți mulțumesc pentru mijlocirea Ta. O, Duh prea sfânt, vină în viața mea, umple-mă cu Duhul Tău sfânt, rodește-mi roadele Duhului Tău sfânt, echipează-mă, Doamne, cu toate darurile Duhului Tău sfânt, care să mă facă folositor Ție și lucrării Tale. Și dă-mi putere din puterea Ta de a Te sluji, de a Te vesti, de a Te mărturisi. Umple-mă cu Duhul Tău sfânt și fă ca din mine să curgă râuri de apă vie. Te laud, Te ador, Te slăvesc și Îți mulțumesc pentru harul care l-am să stau în părtășie cu Tine. Și ajută-mă, Doamne, cât voi trăi, O, Doamne, să fiu liber și sănătos, să pot să stau în părtășie cu Tine, să Te glorific pe Tine și să Te slujesc pe Tine din toată inima și din toată ființa mea, O, Doamne. Ajută-mă să fiu un clocot pentru Tine și lucrarea Ta până în ziua când mă vei chema acasă. Amin. Duc de viață nouă, pururea, umple viața mea. Prin puterea Ta eu biruiesc, clipe fericite eu trăiesc. Pe Hristos mi-l amintești mereu, să-l port în pieptul meu mereu. Roada Ta bogată, pururea, umple viața mea. Stau lângă izvorul ce curge în pustii și-aș vrea din mine să curgă râuri de ape vii, Iisus, Iisus. Izvorul vieții mele, pe Tine Te iubesc, pe Tine Te doresc, Iisus, Iisus. Izvorul vieții mele, din Tine vreau să beau, ca Tine vreau să fiu, ca o cascadă. Așa aș vrea să fie viața mea, să curgă într-una spre slava Ta. Spre slava Ta.
râuri de apă vie, așa aș vrea să curgă în mine, să curgă într-una din inima ta, din inima mea. O du, o du prea sfânt, o vino, o vino viața mea, dă-mi darurile tale și roada sfânta ta, Iisus, Iisus, izvorul vieții mele, pe tine te iubesc, pe tine te doresc. Iisus, Iisus, izvorul vieții mele, din tine vreau să beau, ca tine vreau să fiu.